Ce asta? Găi, tot. Bine, tu lungă. Asta e faza zilei, pe ProTV acolo, în colț. Scoală beluțe. Dar să moră dacă nu mâine le-o trimit. Îl dau la des? Băi, scoală-mă de acolo. Beluța. Ce fă mă, tata, acolo? E caldă, mă. Oare de caldură? Dar totuși, parcă n-am mai văzut mătii Nu, asta așa ai învățat, mă. N-ai văzut stă picior peste picior când stă.